Vă prezint rețeta de astăzi, spaghetti cu conopidă. Pentru această rețetă avem nevoie o conopidă bine spălată și tăiată în bucățele, ulei extra virgin de măsline, spaghetti sau alt tip de pastă, nuci de pin, filet de anșoa, stafide, puțină ceapă tăiată mărunt și un pliculeț de zaferan. Punem o cratiță cu apă și sare la foc și când începe să fiarbă, dăm drumul la conopidă. Lăsăm să fiarbă vreo 10 minute. Aceeași apă o vom folosi pentru fierberea spaghetilor, deoarece vor rămâne mai gustoase. În timp ce fierbe, pregătim o tigaie în care punem la fript ceapa și un filet de anșoa cu puțin ulei de măsline. După 10 minute, scoatem din apă conopida și o punem direct în tigaie peste ceapa rumenită. Continuăm fierberea pe foc mic. Nu uitați să păstrați apa în care a fiert conopida. Adăugăm câteva linguri de apă fiartă. Amestecăm bine. Adăugăm și zaferanul. Puține stafide și câteva nuci de pin. Acum putem pune și pasta la fiert. Dacă e nevoie, mai adăugăm puțină apă, până compoziția va începe să lege. După cum ați observat, nu am pus sare deoarece apa era deja sărată și în plus am folosit anșoa care e la fel destul de sărată. Mai putem adăuga după gust puțin piper. În vasul mixerului punem 2-3 linguri din compoziția obținută, pe care o vom frula-o bine, adăugând puțin ulei extra virgin de măsline. Scoatem spaghetele din apă și le punem direct în tigaie împreună cu preparatul din conopidă. Mai adăugăm un strop de apă, îmbinând bine toate ingredientele. În cele din urmă, adăugăm 2 linguri de sousul obținut, amestecăm din nou, cu sousul rămas, ungem puțin fundul unei farfurii și așezăm frumos spaghetele peste sousul întins. Deasupra presărăm puțin cașcaval de oaie sau parmezan. Pasta noastră este gata. Poftă mare!